Orice profesionist medical care își dorește să se dezvolte și să se educe continuu, trebuie să se asigure că există dotări de ultimă generație, că există profesioniști antrenați după ultimele protocoale și cu experiență de acreditări internaționale în zona de calitate și siguranță a pacientului. Orice curs pe care îl livrăm are o componentă foarte pronunțată de manualitate, de practică. Peste 75% din tot ce se întâmplă în aceste cursuri este practică în centrul de simulare și există, bineînțeles, și o componentă de reluare a fundamentelor teoriei, dar această componentă este esențializată, pentru că valoarea adăugată pe care noi dorim să o aducem este în zona aceasta de practică, de exercițiu. Cursurile organizate de Academia Europeană pentru Asistenți Medicali nu seamănă cu nimic altceva din ce ați văzut în această țară.